Bună și bine ai venit pe canalul nostru de meditație ghidată. Astăzi ne vom focusa pe respirație pentru eliberarea stresului. Asigură-te că ești într-un loc în care este liniște. Așează-te într-o poziție confortabilă, pe un scaun sau un pat. După ce te-ai așezat, închide ochii. Cu ochii închiși, concentrează-te pe respirație. Inspira adânc, ține pentru câteva secunde și expiră. Când inspiri, simte cum aerul îți intră în corp prin nări, ajungând până la plămâni, iar când expiri, simte cum aerul se eliberează ușor, controlat. Simți calm și relaxare. Respiri calm și uniform. Și pe măsură ce continui cu respirația, lasă ca ritmul respirației să te liniștească. Pe baza acestui tipar calm de respirație, îndreaptă-ți atenția asupra abdomenului. Cu fiecare inspirație, abdomenul se ridică. Cu fiecare expirație, abdomenul coboară. Observă această ridicare și coborâre ușoară a abdomenului în timp ce aerul intră și iese din corp. Simți relaxare, simți pace interioară. Respirația îți creează confort. Și pe măsură ce continui să te focusezi pe această respirație relaxantă, vei începe să-ți relaxezi și corpul. Inspiră adânc și expiră calm, controlat, lăsând aerul să te reîntinerească, să te hrănească. Inspiră adânc și expiră calm. Dacă gândurile încep să apară, este în regulă. Nu te frustra, ci întoarce-te la respirație. Dacă simți îngrijorare sau anxietate, inspiră adânc toată acea tensiune și apoi expiră calm, eliberând tot disconfortul sau stresul prezent. Inspiră tensiunea, expiră eliberarea tensiunii și anxietății. Inspiră tensiune, expiră calm. Pe măsură ce respiri calm, gândește-te la cât de liber și de limpede începe să fie totul. Observă cât de ușor devii. Ești complet relaxat. Abdomenul se simte ușor și liber, apoi se ridică și apoi cade din nou, ușor. Continuă să respiri calm și uniform. Corpul este relaxat și liber de orice tensiune. Cu fiecare nouă respirație, imaginează-ți că respiri în relaxare pură și că te eliberezi de tot stresul. La fiecare respirație, renunți la orice grijă. Inspirând,
creezi mai mult spațiu în corp, permițând minții să fie liberă, să aibă spațiu și expirând, eliberezi orice tensiune. Relaxează-te aici, acum, în acest moment. Permite ca respirația să se așeze în mod natural. Renunță treptat la controlul respirației și când te simți pregătit, deschide ochii ușor. Să-ți fie de bine.